Artistul s-a născut în 1935 la malul mării, a studiat canto la Conservatorul Ciprian Porumbescu, dar a avut o carieră relativ scurtă în țara natală. În 1972 a plecat în Germania pentru audiții. Între timp, autoritățile de aici l-au condamnat la moarte pentru trădare de țară, așa că marele tenor nu a mai revenit în România comunistă. Întoarcerea cu emoții mari. Vă imaginați, după 60 de ani, să te întorci, să-ți vezi strada unde te-ai născut, școala unde ai învățat. De la școală, cel puțin, am plecat de 70 de ani, n-am mai văzut. O suferință în plus care m-a marcat în viață, pentru că toate ziarele spuneau tenorul de origine română și nu știu ce, și de tenorul din Constanța, că totdeauna am spus că sunt din Constanța. În 72 a plecat în lume, am spune, în Germania, a rămas în Germania și de acolo și-a clădit această biografie artistică extraordinară, copleșitoare pentru mari artiști, pentru că este românul care a reușit să aibă un număr record de reprezentații pe scena Operei Metropolitan. Prefectul Ion Constantin și viceprimarul Decebal Făgădău i-au înmânat diplome de onoare și monografia județului, iar mai mulți elevi pasionați de muzică au pregătit momente speciale. Reprezentație în acest moment un model de reușită a unui român care a plecat acum 60 de ani și a făcut o carieră extraordinară într-o Europa unde competiția este extraordinar de puternică. Maestrul a descoperit viitorul prin puritatea ochilor copiilor noștri. Tenorul va rămâne și mâine la malul mării. Colegii de la Teatrul Oleg Danovski vor susține un recital special în cinstea sa.